Kate Middleton traversează cea mai dificilă perioadă a vieții sale, dar pare că lucrurile merg spre bine. Prințesa de Wales dă semne de vindecare, aspect ce poate fi observat din comportamentul soțului său. Gestul prințului William spune totul ce decizie a luat acesta. După absența sa de la unele evenimente regale importante, prințul s-a dedicat susținerii și înțelegerii soției sale în timpul tratamentului acesteia. Recent a stabilit că va petrece 2 zile în Cornwall, ceea ce înseamnă că prințesa Kate va rămâne singură acasă. Astfel s-a ajuns la speculații cu privire la starea de sănătate a ducesei, iar presupunerile sunt unele cât se poate de pozitive. Dorința lui de a petrece o noapte departe de casă este cel mai bun indicator de până acum că prințesa e pe calea cea bună, că se vindecă, spune un celebru editor regal pentru presa străină. În timp ce Kate Middleton a solicitat publicului timp, spațiu și intimitate pe perioada în care se desfășoară tratamentul de chimioterapie, informațiile oficiale despre starea ei de sănătate au fost rare. A refuzat să vorbească despre cum stau de fapt lucrurile, fiind întotdeauna o fire discretă.